Smaranda, vorbim de comunicare în contextul PCM. Ce este modelul PCM? Am crezut că e ceva foarte complex, dar nu. E un model de comunicare, de fapt, mai mult de atât, e un instrument de management al comportamentelor, dezvoltat de un psiholog, Taibbi Kahler. De ce a făcut-o? Ca să ne ajute să înțelegem și să valorificăm mai bine diversitatea interacțiunilor pe care noi le avem permanent atunci când comunicăm unii cu alții, indiferent că vorbim de plan personal sau profesional. Am înțeles că în PCM există mai multe tipologii de personalitate. Care sunt ele? Și să vezi combinațiile. Așa. Sunt 6 tipuri de personalitate. Fiecare dintre noi le avem într-o combinație unică. Suntem absolut unici. Și asta ne influențează stilul în care interacționăm și comunicăm unii cu alții. Cele 6 tipuri, vrei să le enumeri? Te ajută? Da, de ce nu? Da. Fiecare tip de personalitate are ceva particular. Primul pe care am să-l aduc în discuție e gânditorul. Foarte mulți români sunt așa. Gânditorul e un personaj care are nevoie de claritate, de informații, de fapte. E concret, specific, un foarte bun observator, extrem de util în orice echipă, pentru că îți oferă posibilitatea să-ți planifici și să-ți organizezi mai bine activitatea. Urmează empaticul. Empaticul e o persoană caldă, preferă clar interacțiunile, apropierea. De ce e bun în echipă, în business mai ales, un astfel de personaj? Pentru că e mediatorul. Își asumă rolul de a ajuta pe toți să lucreze bine împreună. Și îi face plăcere să o facă. Perseverentul e un om cu opinii puternice, opinii, valori și le transmite cu orice ocazie. E foarte util pentru că își asumă declarativ și empatic uneori, enfatic, mai bine spus, obiective extrem de ambițioase. Poate fi perceput un pic cam insistent în tendința lui de a-și urmări obiectivele respective. Urmează un rol nu foarte facil în organizații și nu foarte ușor de gestionat de manageri. E vorba de rebel. Rebelul preferă un contact și o comunicare jucăușă. Foarte utilă prezența lui pentru că îi ajută pe manageri să găsească soluții foarte creative. Aceea outside the box thinking. Deci rolul lui în echipă este de a stimula creativitatea. Doar că, evident, poate fi perceput un pic neserios, un pic prea jucăuș în mediul de afaceri. Urmează un alt rol care nu e foarte ușor de gestionat, e vorba de imaginator. E un cuvânt ușor tradus ciudat, imaginer este în engleză, îl traducem un pic altfel în limba română, sună un pic straniu. E un om care preferă să interiorizeze foarte mult, e reflectiv, e introspectiv, nu e ușor să-l identifici, pare neimplicat și, în schimb, valoarea lui este că atunci când e nevoie de profunzime în analiza unei situații, el e omul la care apelezi. Și în fiecare dintre noi există o combinație a acestora, nu? Nu suntem fiecare așa. Suntem o combinație din toate cele 6 tipuri de personalitate și fiecare tip de personalitate are plusuri și minusuri, are preferințe de comunicare, canale, percepții diferite. În schimb, lucrăm armonios, noi, cu toate cele 6. Modelul PCM îți permite să înțelegi în ce fel e diferită formula ta versus formula celorlalți și te ajută să intri într-o comunicare ok cu celălalt. Nu-ți oferă soluții, nu-ți rezolvă problema. Dar ca lider în organizație, cum pot să folosesc eu metoda asta? Bună întrebare. Un lider care înțelege diversitatea, sau mai bine zis, în ce fel e diferit fiecare membru, dar nu la nivel teoretic, ci la un nivel mult mai complet, nu spun complex, complet. În ce fel preferăm să comunicăm unii cu alții? În ce fel preferăm să primim informațiile, să filtrăm ceea ce
primim din exterior, în ce fel ne raportăm la ceea ce primim, e esențial pentru orice lider să fie capabil să înțeleagă. Iar modelul PCM îi oferă un set de instrumente care să-l ajute să facă exact asta. În primul rând, să identifice tipul de personalitate pentru fiecare din membrii echipei. Pasul 2, evident, să înțeleagă plusurile și minusurile pe care fiecare membru al echipei le are, conform tipului de personalitate, iar aici utilitatea mare este că va ști să aloce task-uri în funcție de plusurile și minusurile fiecăruia. Și știm bine ce demotivant e pentru cineva să primească un promotor, de exemplu, care e extrem de activ, e înclinat spre acțiune, să primească un task care necesită foarte multă minuțiozitate, foarte multă atenție la detalii. Îl frustrează extraordinar. Nu e pentru el, deși poate să-l facă. Deci pentru un lider e foarte important să înțeleagă asta. PCM oferă și cheia spre a identifica corect ce motivează fiecare tip de personalitate. Practic, există nevoi psihologice în fiecare dintre noi absolut particulare, conform formulelor unice. Unele nevoi sunt mai importante decât altele. Liderul bun, care învață să folosească modelul PCM, va înțelege care nevoie psihologică e cea mai importantă și e un must să o abordeze și să o rezolve la oamenii lui. În felul ăsta crește motivarea, oamenii sunt mai eficienți, mai implicați și dau rezultate. Managementul conflictelor. Modelul PCM oferă și acest tips, ca să spun așa. Permite și prin asta e foarte diferit și particular de multe alte modele de comunicare. Îți permite să anticipezi care e secvența de stres. Ce ne necăjește așa de tare pe fiecare dintre noi și secvențe de stres avem zilnic de mai multe ori pe zi. PCM ne ajută să anticipăm, în primul rând, pe noi, să ne înțelegem și să ne dăm seama când suntem deja într-o zonă de disconfort personal și, evident, asta ne influențează comunicarea, iar pe manageri îi ajută să anticipeze ce anume ar putea crea disconfort și stres în comunicarea cu echipele. Evident că dacă poți face asta, poți să gestionezi orice situație neplăcută ar putea apare. Și în felul ăsta oamenii lucrează plăcut împreună și chiar se poate. Excelent, excelent.